Toată lumea, eu sunt Nașa, vom face un nou videoclip de Minecraft Survival. Eram aici și trebuia să-mi iau multe de mâncare, de toate. Și în ultimul episod am făcut căsuța asta mică folositoare și de aici. Și eu cum avem ceva. Așa. Avem prea multe iteme și nu avem lemn. Dați-mi așa lemn. Da, nu știu ce mai pus așa de departe. Ia, pus. Da, să ies pe ușă. Ia, așa. Nu văd nimic, deci... Veți auzi, nu știu, niște vânt așa, că mi deschid geamul. Și de asta. Așa, merg pe aici. Uite. Așa. În sfârșit, am și uite. Stai să fac lemn. Gata. Am făcut lemn. Intrăm în casă. Am lăsat ușa deschisă și va veni și alții. Uite, ce frumos pătuț am. Nu vezi. Iar mi s-a blocat. Asta. Ce? Uite aici. Nu știu de ce nu fac tot. Așa. Ce? Am nevoie de lână? Mi-am mai făcut. Am făcut două. Iar mi s-a dus acolo. Cic, cic. 2, 4. Așa, pac și pac. A, nu. Dacă vreau să-mi dea o dată caracter. Hai să deschidem două uși. E un pic mai încet, cred. Așa trebuie, dar... Vedeți unde sunt. De unde sunt dau... Uite. Hop, hop, hop. Șop. Ce viteză mi-am luat. Niciodată n-am mai văzut viteză. Așa. Șop. Nu mi-am luat damage. Șum. Am și o leacă de armură. Hop. Îmi voi da telefonul pe silențios, că nu știu ce are. Credit info. Tot îmi trimite o colegă. Așa. 3, 2, 1. Șup! Am reușit. Iar mi s-a blocat de merge. Șup! No. Oh my god, cine tot îmi dă? Nu știu ce are telefonul meu, dar nu mai am minute și dădea mesaj. Să mai iau. Ce? Ce? Așa. Cine tot îmi trimite mesaje? Gata, l-am dat pe silențios. Voi merge pe aici să văd și pe aici. Așa. Hai să mergem înapoi acasă. Ciup. Și nu ne-am stabilit o bază. Hai. Nu-i bai. Uite casa noastră. Și... nu. Dacă să vrea puterea iepurașului, nu știu. Ce? Yup. Nu știu.
Crafting table. Ho, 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 ho. Și ce să mai fac eu? Ha, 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 ha. Nu știu ce să mai fac. Câte de mamă. Ce? Asta e destul. Nu știu ce fac, nu. O să fac mai mult. Nu zice de ce. Oricum, mai multe băieți, da. Și aici dăm toată luna care vei. O facem. N-am lăsat vegetale. Mă, ce frumos. Poc. Și hop. Așa va fi mini baza noastră. O să aici un episod. Ce? Nu mai am loc. Oh my. Așa și mică. Sport. Își mai regenerează și viața. A să fac un off camera. Voi face, cred un arc. Da, cred că voi face un arc. Ce să găsesc satul binge. Dacă nu, o să încerc să-mi iau. Da. Deja trece. O să-mi iau un arc și să am Infinity și să iau săgeată și flake. Și nu prea știu cum să fac asta. Mai minutul. Asta l-a avut. Așa, hai să-mi bag și armură. Chiar dacă nu am o armură așa de bună. Dau mă pantaloni de mine. Uite ce frumos. Uite ce frumos arată așa. Așa cu cămașa. Cămașa pe noi. Cămașa pe noi. Și să încerc să fac niște iron. La revedere. Pa, pa.